Această emisiune este elaborată în cadrul proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, implementat de PNUD Moldova cu suportul financiar al Ambasadei Marii Britanii la Chișinău, oferit prin intermediul Fondului pentru Bună Guvernare. Bine v-am găsit, stimați ascultători! Sunt Viorel Zaporojan și sunt bucuros să vă salut la postul de radio online Radiovizion. La 19 martie 2024, în sala de conferințe a hotelului Bristol, Chișinău, s-a desfășurat masa rotundă cu genericul Asigurarea descentralizării democrației locale și a proceselor electorale inclusive. Evenimentul a fost organizat de către Congresul Autorităților Locale din Moldova în cadrul proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, implementat de PNUD Moldova cu suportul financiar al Ambasadei Marii Britanii la Chișinău, oferit prin intermediul Fondului pentru Bună Guvernare, cu participarea circa 90 de reprezentanți ai administrației publice locale, societății civile și persoane cu nevoi speciale. În cadrul mesei rotunde, partenerii proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, EDMITE, au făcut o totalizare a rezultatelor activităților de proiect realizate sub egida EDMITE. Printre acestea fiind nivelul de implicare a femeilor în procesul democratic, accesibilitatea la alegeri pentru persoanele cu nevoi speciale și promovarea unei abordări bazate pe drepturile omului în procesele de bugetare și consultare la nivel local. La startul evenimentului, cuvânt de salut s-a oferit Tatianei Badan, președinta CALM, primară de Selimet, Luciei Efros, ofițeră de proiect, Ambasada Marii Britanii la Chișinău, și Olesi Perean, specialist programe, lider de portofoliu, guvernare efectivă, justiție și drepturile omului, PNUD. A urmat Lina Luncașu, coordonatoare de proiecte CALM, cu prezentarea rezultatelor CALM în cadrul proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, în care s-a menționat despre parteneriatul dintre EDMITE și CALM, care a început în anul 2023 și a avut ca obiectiv informarea femeilor cu privire la procesele democratice și electorale, dar și sporirea conștientizării importanței participării politice a femeilor. Dumneiei de asemenea a menționat că în cadrul parteneriatului s-au pus bazele consolidării cooperării între 32 de autorități publice locale, beneficiare și organizații neguvernamentale locale din regiunile Nord, Sud și Centru, în scopul dezvoltării unei abordări bazate pe drepturile omului pentru bugetare participativă și a elaborării planurilor de acțiune pentru cooperarea dintre aceste apelăuri și organizațiile societății civile locale. În continuare, Violeta Crudu, președinta rețelei femeilor CALM, primara de Cruzești, a vorbit despre campanie de informare la nivel național de Ce Eu, destinată în mod special femeilor din zonele rurale, acestea obținând mai multe cunoștințe despre procesele democratice și electorale, fiind scoasă în evidență necesitatea implicării femeilor în structurile guvernamentale locale, în beneficiul comunităților din care fac parte. Alexandra Ermolenko, directoare de programe Centrul Parteneriat pentru Dezvoltare, a prezentat studiul realizat de Centrul privind evaluarea alegerilor locale 2023 din perspectiva de gen, în care s-a reflectat situația egalității de gen în componența autorităților publice locale la moment și în perspectivă. Ținând cont de specificul postului de Radiovizion, aș vrea mai mult să vă atrag atenția la prezentarea rezultatelor campaniei Acces Egal pentru Toți și perspectivele sporirii accesibilității persoanelor cu dizabilități la informație și la infrastructura publică, prezentată de Victor Corol, director executiv Alianța Infonet, care vă propun spre audiție în întregime cu mici redactări. Țin să vă atenționez că materialul este realizat în cadrul translării în direct a evenimentului din sala de conferințe a hotelului Bristol. În septembrie 2017, Guvernul a aprobat un program național de incluziune a persoanelor cu dizabilități 2017-2023,
Și acolo era menționat la un moment dat că anual autoritățile publice se obligă să accesibilizeze 2% din clădirile publice. Ok, noi am întrebat atât la nivel central, la nivel regional, cât și la nivel local. Spuneți-ne, vă rog, cum veți selecta clădirile, după ce metodologie le veți evalua, care sunt resursele care le veți aloca și care sunt standardele pe care le veți utiliza pentru a accesibiliza clădirile. Polkovnicul Nicton Nichișe. Respectiv, nu am primit răspuns la această întrebare. Când spun eu, vorbesc în numele unei echipe mai mari pe care o să-i citesc la urmă, adică ca să vă dați seama că asta este efortul colectiv, deci nu este efortul doar a unei organizații. Ați văzut, probabil ați remarcat, Vasile este utilizator de scaun rulant și a început să mă doară capul dimineața când a văzut acest prag, care are niște deculețe și așa mai departe. Probabil ele sunt importante pentru nevăzător, ca să-și dea seama că este o... S-a sunat de mai multe ori azi în sală și știu că primarii tradițional vorbesc mult la telefon și așa mai departe. La fel cum este o necesitate stringentă pentru dumneavoastră, așa este o necesitate stringentă accesibilitatea pentru persoanele cu dizabilități. Și această necesitate este o precondiție pentru realizarea drepturilor fundamentale a persoanelor cu dizabilități. Noi am comasat din 2018 până în 2022 secțiile de vot, fiindcă, de fapt, alegerile sunt foarte importante și cunoașteți că de mai multe ori în localitățile dumneavoastră, inclusiv în Republica Moldova, la nivel central, un singur vot a fost decisiv pentru a lua o decizie încotro mergem, în stânga sau în dreapta. Nu poți să intri în secția de vot, dar poți să votezi acasă. Dar noi am insistat și am zis, veniți și votați în secția de vot. De ce? Din simplu considerăm că n-ar fi paradoxală, de multe ori, autoritățile nu cunosc situația reală, adică în localități. Am întrebat de mai multe ori, spuneți-ne, vă rog, câte persoane cu dizabilități aveți în localitate? 150 din 200, el întreabă o piclavă, vă zic, la asistența socială, ea să-mi spune. Zic, nu, spuneți-ne, vă rog, câți aveți utilizatori de scaun rulant, câți aveți nevăzători, câți aveți imobilizați la pat, câți aveți utilizatori de scaun rulant. De ce? Pentru că noi declarăm că avem un stat social și că cea mai mare bogăție a statului sunt oamenii. Și sunt oameni, dar el este utilizator de scaun rulant, dar este un IT-șnic foarte bun, este un contabil foarte bun, este un om care aduce plus valoare. Respectiv, trebuie să schimbăm un pic optica în societate, vă zic că legat de percepțiile care există legate de persoanele cu dizabilități. Dacă nu are acces în secția de vot, nu are acces în școală, în bibliotecă, în primărie, în oficiul mediu de familie, el nu are acces la servicii. Și asta este important. Din acest considerent, în jur de 15 organizații, grupuri de autoreprezentare și-au unit eforturile și au realizat această campanie. Acces egal pentru toți. Biroul Național de Statistică publică date, la fel în preajma lunii decembrie publică datele legate de persoanele cu dizabilități. La 1 ianuarie 2023, situația se prezintă astfel: 162.000 de persoane, peste 18 ani sunt în jur de 151.000 de alegători, să spunem, și asta e 6,5%. Este foarte mult. Când ne gândim că sunt frații noștri, sunt surorile noastre, sunt membrii familiilor noastre, sunt oameni din comunitatea noastră. 4 tipuri de percepții care există. Probabil, și eu nu știu unde noi suntem, ele persistă toate 4 în Republica Moldova. Percepție bazată pe milă și pe caritate. Nu de Doamne să arunci ca dânsul, ca dânsa, uai, săracul, dă să-i dăm 20 de lei sau 200 de lei sau nu știu ce. Auzim astfel de percepție. Auzim cu claritate. Este o altă percepție bazată pe ideea de percepția medicală. Dizabilitatea este o problemă medicală și doar medicii se ocupă de asta și eu n-am treabă și nu mă interesează și nu știu ce. O percepție care persistă și din perspectiva faptului că, cu regret, statul ăsta este incapabil, Republica Moldova, cel puțin pe moment, să colecteze datele separat, după tip de dizabilitate.
Spuneam anterior că dumneavoastră, ca și manageri de comunitate, trebuie să cunoașteți clar câți aveți cu dizabilitate de auz, de vedere, imobilizați la pat, în scaun rulant, etc. Fiindcă, în mod normal, și așteptările noastre sunt așa că în următorii ani dumneavoastră veți avea un plan de acțiuni în situații excepționale. Că e vorba de o catastrofă tehnogenă, că se sparge o hidrocentrală, că este incendiu, că este tremur de pământ. Noi trebuie să avem politici pentru a salva oamenii din localitate. Deci dumneavoastră, cu regret, ca și administrație publică locală, nu cunoașteți situația vis-a-vis de... fiindcă nu există o comunicare între domeniul medical, domeniul social, domeniul administrativ, domeniul cultural și mai departe. Și asta este o problemă gravă. Din simplu considerăm că spunea în cadrul campaniei, cu regret există date legate de persoane de gradul de dizabilitate 1, 2, 3. Nu ne ajută aceste situații. Deci trebuie să avem date foarte exacte, să facem schimb de date. Este o lege de interoperabilitate a datelor și așa mai departe. Percepția social-funcțională ține de, iată de exemplu, dacă am avea în sală persoane de auz și ar fi traducător în limbajul mimico-gestal, cu regret avem doar 22. Și eu, sincer, lucrez mai mulți ani, inclusiv cu această organizație, am cunoscut doar 10-15 persoane care au studii superioare. De ce? Fiindcă ei nu au acces la o educație din cauza faptului că statul nu are serviciu pentru... Statul ar spune că dacă am avea mai mulți interpreți, le-am dat mai multe șanse. Și percepția bazată pe drepturile, egalitate de drepturi, asta este cea care trebuie să o promovăm. Și asta, la un moment dat, probabil ține și de faptul că noroc că este o intrare separată printr-un magazin, dar altfel ar fi fost o epopee întreagă să plece despre această bară. Pentru ca alegerile să se desfășoare. Am zis că alegerile sunt foarte importante și sunt focalizate, vă zic că și mass media, și partidele politice, și așa mai departe. Alegerile sunt foarte importante. Trebuie să avem un cadru legal, care în principiu este ok. Este ok, avem o problemă cu implementarea. Trebuie să instruim funcționarii electorali, lucru pe care îl face bine, de exemplu, și CEP-ul și CISD-ul. Trebuie să avem accesibilitatea secțiilor de vot. E o problemă cu accesibilitatea, avem sub 1% din clădiri accesibile. Trebuie să avem accesul la informații în format accesibil pentru diferite tipuri de necesități. Trebuie să avem metode și instrumente pentru asigurarea votului direct. Plic, trafaret, lupă, sistem televizat, circuit închis, traducere în limbaj mimico-gestual, sistem braille, etc. în funcție de dizabilitate. Fiindcă o lecție care trebuie învățată, vă zic, și fir roșu și așa mai departe, nu există soluții universale. În lumea persoanelor cu dizabilități nu există soluții universale. Plus promovarea unui comportament proactiv al persoanelor cu dizabilități, fiindcă ani de zile ele au fost ținute închise în casă, în o gradă, și respectiv lăsați fi bine așa, când dacă îi trebuie, noi îi ducem o carne de apă, ne ducem și îi scoatem o certificat și îi dăm și îi trebuie acolo acasă, lasă să fie acasă. Mă certam cu un primar, eu nu în sală, vreau să vă liniștesc, mă certam cu un primar în cadrul campanii până aproape la sânge. Și cunatul îmi spunea că mi-era în grijă să nu vă luați la bătaie. Dar deși, din simplu consider că el spunea că eu am cumpărat secretarii printer, laptop, el se duce acasă și îi face adeverința și el trebuie să vii la primărie. Deși primăria trebuie să fie accesibilă. Dar dumneavoastră trebuie să decideți cine și ce face, vă zic eu. Adică concepția de bazată de egalitate de drepturi ține de omul decide singur ce face. Vine sau nu vine și așa mai departe. La studiu, îl aveți în mape, QR codul, vă duci drept la studiu, vă găsiți raionul și vedeți rezultatele dramatice. Ele sunt în felul următor. De 2017 secții de vot, doar 18 sunt accesibile. Și înseamnă accesibil, și înseamnă parțial accesibil, și înseamnă inaccesibil. Asta înseamnă, spre exemplu, iată hotelul, da? Vasile a venit cu mașina lui, conduce mașina, bine, mersi, a intrat la parcare, a parcat mașina, s-a urcat cu ascensorul, până acolo a fost o treaptă de 15 cm. Am deschis ușile, l-am ajutat, de exemplu, el nu a intrat singur, el singur n-a putut să iei în pace. A fost condus, în mare parte, putem teoretic spune că e un spațiu parțial accesibil, fiindcă a fost o treaptă de
10 cm, dar nu este baie accesibilă. Din multe ori, da, legătorul a venit și a votat și s-a dus și nu știu și așa mai departe, nu e nevoie de baie accesibilă. Nu e baie accesibilă, de fapt înseamnă că el nu poate să rămână peste noapte în hotelul ăsta. Dacă asta e școală, el nu poate să învețe în școală. Dacă asta este oficiul medic de familie, va zic, el nu poate să... și așa mai departe. Deci este o chestie fundamentală. Parțial accesibil cu cineva îl ajută și inaccesibil nici el singur și nici cu cineva, va zic că treapta asta nu se urcă. Chiar dacă are luminiță, va zic, da, și arată frumos, nimeni nu poate să-l ajute să treacă și așa mai departe. Rezultatele sunt puse pe harta accesibilității. Deci tot ce am făcut sunt pus aici pe scanat QR code, adresa este menționată mai jos, se vede la ce etapă se află secția de vot. Am inclus aici câteva detalii legate de ce s-a făcut în ultimii poate 5 ani de zile pe domeniul accesibilității și cumva au devenit, s-au încetățenit aceste lucruri legate de accesibilitatea la vot a persoanelor cu deficiențe de vedere. Plicul trafaret, lupa 3X, sistem televizat circuit închis, noi am întrebat la un moment dat. Spuneți-ne unde locuiesc compact persoane cu dizabilități de vedere. Fiindcă noi în ziua alegerilor o să aducem și o să vă punem cu titlu gratuit sistem televizat circuit închis. Colegii noștri de la Asociația World Vision, da? Un echipament ăsta a fost 3.000 de euro. Și a cere ca în fiecare secție să fie un astfel de echipament nu este normal, nu este rațional. Dar dacă avem schimb de date și dacă cunoaștem, de exemplu, în și zonă locuiesc persoane cu dizabilități de și gen, atunci lider am construit o rampă, am adus un sistem televizat și așa mai departe. Cu regret, CECU se roagă de alte autorități centrale să le dea date, vă zic, în baza IGNT-ului, vă zic, CNAS-ul are aceste date, doar că probabil ele sunt cel mai mare secret de stat. Legat de persoanele cu deficiențe de auz, iată câteva modele de traducere, ce s-a întâmplat și în timpul pandemiei, vă zic ce se întâmplă și în timpul scutinilor, fiindcă e efectiv ca și cum mi-am uitat la un film în limba chineză sau în limba japoneză. Nu înțelegem. Iată, persoanele cu deficiențe de auz în felul ăsta pot să se integreze, inclusiv prin postere cu QR code și așa mai departe. Semnul ăla albastru cu două degete, vă zic că el simbolizează comunicarea, țineți în minte că în scurt timp o să primiți în fiecare primărie o astfel de un pic extins, se va pune în funcțiune centrul DAF Info Center, Centrul Informațional pentru Surzi, unde se va putea interconecta gratuit prin video chat cu o persoană cu deficiență de auz și puteți presta servicii în localitatea dumneavoastră foarte simplu. Persoane cu deficiență intelectuale și psihosociale sunt cărți ușor de citit, ușor de înțeles. Legat de necesitățile speciale, vă zic, ce am făcut noi nemijlocit în această perioadă, vă zic, da, în cadrul campaniei. S-au elaborat desene tehnice și rapoarte concrete pe câteva licee, școală, acolo unde există multă circulație, spitale, cu sfaturi concrete. De ce? Fiindcă îmi spunea o doamnă primar în raionul Telenești, cred că, bine intenționat, a zis că vreau să construiesc rampă în primărie. Agentul economic i-a dat un deviz de plată, vă zic că de 500.000 de lei. Eu de multe ori spun că ori ăla nu știe să calculeze, ori a zis să-și bată joc, vă zic că. Nu poate să coste o rampă atât de mult. Și în sensul ăsta am făcut mai multe desene și o să vi le și arătăm și o să le aveți în mapă și le primiți și în format electronic și așa mai departe. Dacă nu sunt alegeri libere și corecte și inclusive, democrația nu funcționează. Iar la baza alegerilor, da, la baza acestui iceberg este dreptul de a învăța în limba ta, într-o limbă pe care poți să o înțelegi, ai acces la educație, la medicină și așa mai departe, la servicii administrative. Iată ce simbolizează icebergul. Ăsta este, spun, acel sondaj online. Dumneavoastră să-l primiți în format electronic, sunt vreo 20 ceva de întrebări. Iată, la un moment dat, așteptările noastre și mai batem cloptele din urmă. Noi așteptăm, de exemplu, ca clădirile să fie accesibile. Și uitați ce răspund oamenii. Aproape 95% spun că
Noi nu avem în primărie, în sat, nu avem o persoană calificată care să facă evaluarea accesibilității clădirilor. Evaluarea accesibilității clădirilor, la un moment dat înțelegem că e un fel de perestroica și glasnost, care prin 95-96 toată lumea vorbea de dânsa, dar nimeni nu înțelegea și de asta mai scurt. O altă întrebare, dacă ați făcut evaluarea clădirilor, vă zic că da, 74% spune că nu. Dacă în strategiile de dezvoltare a localităților există prevederi legate de incluziunea persoanelor cu dizabilități. Întrebare generală, noi nu ne-am aprofundat. Deci există. Deci nu avem oameni care înțeleg și pot să fac și ei evaluare. N-am făcut evaluare. Avem, într-un fel, acțiuni că vrem să includem. Și ultima întrebare pe care o arăt acum, dacă există un plan de a îmbunătăți accesibilitatea, 73% nu. Bune practici. Am făcut o aplicație foarte simplă, da? Iată adresa, dacă scanați QR codul, obțineți această aplicație mobilă și e foarte simplă, că, de exemplu, mișcând cu degetul într-o parte în alta, iată, dumneavoastră aveți acolo aveți, cred că, 1,60 m, din câte eu mi-aduc aminte. Respectiv, dumneavoastră trebuie să aveți în jur de 20 de metri de rampă. Bun, la 20 de metri de rampă trebuie să aveți câteva punți de odihnă. Rampa nu poate fi mai mare din nou. Și apare întrebarea, o facem din metal, o facem din turnăm în beton și așa mai departe. Pentru fiecare din ele sunt anumite prețuri. Un chestionar online, la fel disponibil prin QR code, în așa fel ca să se exerseze și înseamnă accesibilitate. În primul rând, unii poziționați. Dar noi toți știm unii secția de vot, noi toți știm unii greșeli. Se mai întâmplă că vin observatori la alegeri și așa mai departe. Și îl să năușesc din sat și capul unii secția de vot. O identific ori după drapel, ori după braț în sat. Dar dacă ea e poziționată pe hartă, după puncte de GPS, foarte ușor o identificat-o și respectiv așa. Deci noi am analizat drumul de acces de la drum până la clădiri, intrarea în clădiri, la nivelul solului sau este rampă. Dacă este rampă și cu rampa aceea, care e nivelul de înclinație a rampei. Dacă are bare de suport, în foarte multe situații, vedem șini metalice din inox, vedem bară pusă numai pe o singură parte. Ușile, dimensiunea ușilor. Ușa trebuie să fie de 90 cm, minim 90 cm, asta e standardul, sau poate fi ușă dublu, de aia se deschide, trebuie să aibă golul ușii de 90 cm. Coridoare, sală, grup sanitar. Colegii noștri de la Asociația Motivației au făcut în jur de 40 de... Ei au făcut 10 rapoarte undeva, dar presenele au făcut o companie media. Le-am făcut frumușel ca să fie clar, ca să poți să le citești și să înțelegi. Aici prezint un model dintr-o localitate rurală, Casa de Cultură. S-a făcut model de rampă și în timpul proiectului ea și-a fost făcută. Standarde de accesibilitate pentru grupurile sanitare. De multe ori, pasul de liceu îl pune în colț, fel de inovații și cuieri, de exemplu, în grup sanitar. O chestie foarte simplă, la liceu îți scoți haina, ți-o pui în cui, fiindcă poate fi mantou și așa mai departe, sacou, buton de alarmă, oricui poate face rău. Și la un moment dat, apăsat pe buton, salvezi viața unui om. O chestie foarte simplă, dar care arată, de fapt, grija față de altcineva, mai ales cel care este cu necesități speciale. Și asta nu costă foarte mult. Deci ăsta este modelul. O chestie foarte simplă. Sunt multe proiecte de infrastructură care se fac în Republica Moldova. Câți drumuri bune, 1, 2, 3, 4, sau nu știu ce, sau satul european, sau satul expres și așa mai departe. Deci, ca și idee, da, ce așteptări noi avem? Obiectivul de dizabilitate trebuie să fie un obiectiv transversal. Indiferent ce noi facem în localitățile noastre, indiferent ce proiecte nu implementăm, lucrurile trebuie făcute în așa fel ca ele să fie accesibile pentru toate. Că, de exemplu, aveți poate un primar care e utilizator de scaun rolant sau care este cu dizabilitate de auz, care nu știu ce și așa mai departe. Lucrurile trebuie concepute în așa manieră ca ele să fie accesibile pentru toți. Parcarea.
În ultima perioadă au început să apară parcări și în fața primăriilor, și în fața magazinelor și așa mai departe. Un mare secret. Utilizatorul de scaun rulant, când iese din mașină, îi trebuie 1 metru și 20-40, o leacă mai larg, că el se poate să intre cu scaunul rulant. Adică plasarea mașină 75 de cm sau 1 metru una lângă alta nu salvează situația. Noi am făcut în ultima perioadă o platformă analitică, vă zic, dar am pus rezultatele auditului la 180 de clădiri pe care noi le-am făcut în ultima perioadă. 50 de instanțe de judecat, 37 de oficii de forță de muncă și restul până la 180 ceva, vă zic, alte clădiri pe care le-am evaluat în localitățile din Republica Moldova. Și introducând datele în platforma digitală, ea ne arată, nu trebuie să calculezi, nu trebuie să extragi, ea deodată ne arată ce se întâmplă. Și iată, sus, suprafețe înclinate și trepte, roșu înseamnă aiurea, verde înseamnă accesibil și galben înseamnă parțial accesibil. Trebuie să promovăm comportamentul proactiv al persoanelor cu dizabilități și aici avem model, vă zic, de invitație. De ce trebuie să vină să voteze la secția de vot și nu acasă? Fiindcă asta este un atavism. Cum spunea în celălalt raport, un alt raport, colegii noștri au făcut un alt raport într-un alt proiect, dar am colaborat cu ei. Dar și mă, tu și-ai venit să votezi. Bine, lasă acasă, votai acasă. Zic că nu. În sfârșit vreau să votez în centru și să nu-mi arăte nimeni cu degetul mai scurt cât cine să votez. Astea sunt normative standarde în domeniul construcțiilor. Accesibilitatea la cultură, de exemplu. Un fișier făcut ca să... De ce l-am inclus? Să dau o explicație. De multe ori, dar câți persoane de dizabilități avem, dar ce trebuie să investim în domeniul dat, că noi avem de făcut ape duc, canalizații și încă nu știu și încă nu știu. În proiectul ăsta s-a investit puțin, dar rezultatul este, iată, într-un prim an noi am tradus același text în română, rusă, engleză, franceză. Anul ăsta am mai adăugat ucraineana și italiană, da? Partenerii acestui proiect, Muzeul de Etnografie, ne-a spus că, Victor, noi avem mai mulți cetățeni străini care vin la muzeu. Biletul la muzeu nu costă atât de mult, dar noi simțim venitul în... Deci o soluție propusă pentru persoane cu dizabilități e ca o mostră de durabilitate financiară și pentru comunități. Noi am făcut un chestionar și l-am remis la toți concurenții electorali, toate partidele, da? Cred că vreo 3-7 de partide au participat la scrutin și i-am întrebat: câți membri de partid aveți? La data de 1 ianuarie. Câți din ei sunt persoane cu dizabilități? Câți bani planificați utilizați în cadrul campaniei alegeri locale 2023? Câți bani veți utiliza pentru a face materiale în format accesibile pentru persoane cu dizabilități? Pentru incluziunea alegătorilor cu necesități speciale? Ne-au răspuns 2 partide. Deci din 37 de concurenți electorali ne-au răspuns 2. Un partid politic a făcut declarații politice, pentru că noi o să facem reclamă gratuită. Și a doilea a încercat să ne dea niște rezultate, ceea ce de fapt denotă faptul că problema accesibilității, problema incluziunii alegătorilor cu dizabilități nu este pe agenda partidelor politice. Noi ne facem anumite concluzii și o să ne, o să ne corectăm traiectoria de mișcare pe următorii ani. Deja noi știm care este strategia. Dar cert este că vreau să finalizez prezentarea mea spunând că nu există progres și nu există democrație fără de respectarea drepturilor omului și în cazul de față a drepturilor alegătorilor persoane cu necesități speciale. Ceea ce de fapt arată pe de o parte gradul nostru de civilizație, ca și stat, ca și națiuni. Pe de altă parte, poate este un indicator, o hârtie de turnesol legată de nivelul de democrație pe care îl avem în societate. Pe final, eu vreau să vă spun că acest efort este făcut de mai multe organizații și vreau să spun care sunt aceste organizații. Este Clinica Juridică Nord, este Asociația Părinților Copiilor cu Dizabilități din Eternitate, din Obreja Veche Fălești,
Este Centrul Love Vision din Chișinău, este Asociația Radiovizion, este SRL Universal Acces, este Centrul pentru Drepturile Persoanelor cu Dizabilități, este Asociația Motivației din Moldova, este Asociația Părinților și Pedagogilor din Ștefănești, este Asociația pentru combaterea izolării informaționale ECO din Cahul, este Grupul de Inițiativă Căușeni Age, este Asociația Băștinașilor din Borogani, este Centrul Comunitar din Balatina Globeni, este Asociația Surzilor din Republica Moldova, este Centrul Național de Informare și Reabilitare a Asociației Învățătorilor, este Asociația Fiecare Contribuie pentru Schimbare din Criuleni, este Asociația Vivere din Ghedele, Asociația Învățătorilor. Eu vă rog să-i aplaudați pe final. Victoria Matveev, expertă Calm, a încheiat prezentările participanților cu relatarea despre sprijinirea cooperării dintre APL și OSCE-urile locale în dezvoltarea unei abordări bazate pe drepturile omului, a proceselor de bugetare și consultare la nivel local. Stimați ascultători, pe scurt, asta a fost despre evenimentul din 19 martie 2024 cu genericul Asigurarea descentralizării democrației locale și a proceselor electorale inclusive, organizat de către Congresul Autorităților Locale de Moldova în cadrul proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, implementat de PNUD Moldova cu suportul financiar al Ambasadei Marii Britanii la Chișinău, oferit prin intermediul Fondului pentru Bună Guvernare. Problema accesibilității este bariera numărul 1 în calea incluziunii sociale a persoanelor cu dizabilități din Republica Moldova. Accesibilitatea infrastructurii ar trebui văzută ca unul dintre principiile de bază ale Convenției ONU privind drepturile persoanelor cu dizabilități, precum și o condiție necesară pentru realizarea altor drepturi fundamentale care pot și ar trebui să fie exercitate în clădirile publice. Lipsa condițiilor de accesibilitate în clădirile publice constituie un factor discriminatoriu pentru persoanele cu necesități speciale. Conceptul de accesibilitate este unul insuficient înțeles în Republica Moldova. Percepțiile care predomină despre persoanele cu dizabilități sunt dominate de modele caritabile, medicale și sociale, mai puțin de modelul bazat pe drepturile omului. Persoanele cu dizabilități își doresc o schimbare și doresc să facă parte din acest proces, care sperăm că în timpul apropiat să aducă beneficii considerabile pentru societate. În speranța că v-a fost interesantă informația expusă în această emisiune, eu, Viorel Zaporojan, autorul și prezentatorul ciclului de emisiune Acces Egal pentru Toți, vă zic la revedere și vă doresc sănătate, pace și tot binele din lume. Această emisiune este elaborată în cadrul proiectului Consolidarea democrației în Moldova prin alegeri inclusive și transparente, implementat de PNUD Moldova cu suportul financiar al Ambasadei Marii Britanii la Chișinău, oferit prin intermediul Fondului pentru Bună Guvernare.